stimați telespectatori, și bun regăsit la Economia 21, unde, așa cum știți, analizăm principalele evenimente sociale, economice, politice ale zilei, ale perioadei. Astăzi vom dedica această emisiune învățământului, ceea ce se întâmplă cu tinerii noștri, cu copiii noștri, cu această situație pe care o traversăm și în care sunt foarte multe semne de întrebare, foarte multe bâlbâieli, foarte multe incertitudini, diverse schimbări care apar de la o zi la alta despre ceea ce se va întâmpla în învățământ. Alături de mine este doamna senator Ecaterina Andronescu, fost ministru al Educației. Bună seara! Mulțumesc pentru invitație! Mulțumesc și eu foarte mult, doamna ministru, pentru prezență. Înainte de a trece la discuția noastră despre învățământ, care va ocupa și fondul discuției, aș porni de la o situație mai de ansamblu despre cum ați perceput dumneavoastră aceste două luni și ceva de stare de urgență, stare de alertă. Care e perspectiva dumneavoastră mai de ansamblu? Da, eu să dau exemplu personal, dacă vreți. Sunt un om foarte activ și ca urmare să stau acasă sau în casă, izolată, două luni de zile, cred că ar fi fost foarte trist pentru mine. Și atunci am găsit formula să mă izolez la școală, pentru că în perioada aceasta cei mai mulți dintre colegi rămâneau acasă. Trebuia să ne ținem cursurile și o să vorbesc puțin mai mult despre acest lucru. Și atunci sigur că mi-era mai ușor la școală din toate punctele de vedere și pentru că acasă nu dispuneam de instrumentele tehnologice ca să maximizez șansele de a explica studenților mei lecțiile pe care le predam în fiecare săptămână. De aceea, practic, am respectat orele care erau impuse de lege, adică nu am trecut dincolo de ora 10 seara, dar am fost izolată la școală și am lucrat destul de în liniște, să spun așa. Chiar mă gândeam să, că n-am mai avut așa o perioadă în care puteam să muncesc intens și am lucrat la un curs. Nu mai mi-amintesc de când, poate de când mai lucram. Avut întreruperi. Exact. N-au fost alte perturbații care să mă determine să mă ocup și de altceva. M-am ocupat de aceste lucruri și fără îndoială online. Am ținut ședințe de comisie de învățământ la Senat și la de afaceri europene. Am ținut ședințele de Senat. Iar de în ultimele 3 săptămâni eu m-am dus la ședințele de plen pentru că, într-un fel, dacă vreți, am considerat că este obligația mea să fie un semnal că trebuie să ne întoarcem la muncă. Țara nu poate să rămână în aer cu economia și nici să dăm de pământ cu ea și ca urmare trebuie să ne gândim și să, într-un fel, să reprezentăm noi mesajul de a ne întoarce la muncă, sigur, asigurându-ne măsurile de protecție care sunt prevăzute de autoritățile sanitare și care cred că trebuie să ni le autoimpunem. România a fost într-o situație destul de unică în lume dintr-o anumită perspectivă, și anume noi avem o diasporă foarte mare în țările care au fost cu probleme foarte mari pe partea de sănătate, Italia, Spania, Anglia, Germania, și din ceea ce au spus autoritățile, foarte mulți oameni au intrat în țară. A fost un flux foarte mare, înțeleg chiar 1 milion, se vehiculau niște cifre. Într-un fel am fost binecuvântați de Dumnezeu, pentru că la acest volum de trafic din acele locuri putea să fie o situație dramatică și în România. Cum o vedeți dumneavoastră? Sigur, cetățeanul se întoarce acasă și acasă e numai în țara în care el s-a născut și în care și are domiciliu stabil. Deci nu aveam cum să nu înțelegem pe cei care simțeau acest element suplimentar, dacă vreți, de siguranță acasă, în țară, și evident că s-au întors foarte mult, am văzut cu toții. Ceea ce am reproșat eu autorităților și am considerat chiar o umilință a fost plecarea aceasta către muncă în Germania, în Austria, unde au plecat prin intermediul acestor firme de recrutare. N-au fost luat cu forța, numai că nu poți să folosești două măsuri. Exact, da. Care sunt atât de diferențe, dublu standard. Pe mine m-a obligat să stau în casă, iar cel care pleacă chiar din zona care era în carantină, îi facilitez să ajungă sute de kilometri pe un aeroport, acolo pe aeroport să stea ceasuri întregi până când se rezolva problema de transport.
Și în plus, ceea ce s-a întâmplat cu românii plecați, cu aceste condiții în care au plecat și care unele erau acasă și alte erau în străinătate, am avut sentimentul că neamul meu este umilit și că țara nu face nimic ca să îi scoată din această stare de umilire. Deci vă mărturisesc ca persoană și acum când vorbesc am senzația că mi se așează un nod în gât. Acest episod l-am trecut cu foarte mare dificultate. Și l-am trecut și vă spun și de ce, gândindu-mă fără îndoială la cei care erau direct implicați, dar gândindu-mă și la autoritățile statului, care trebuie să aibă un cuvânt de spus, un cuvânt încărcat de autoritate în dialogul cu autoritățile europene. Eu nu cred că atunci când vezi că un român este lăsat să fie umilit, președintele nostru are tot atâta autoritate în fața celor partenerilor cu care discută și cu care ia decizii. Deci am văzut și din acest punct de vedere că statul român ar fi trebuit să-i apere mai mult pe români, să nu-i lasă să controleze firmele acestea de recrutare, să controleze modalitățile în care s-au realizat contractele și care trebuia să fie în deplină concordanță cu legislația în vigoare. Aici a fost perioada mai neplăcută, să vă mărturisesc așa, și pe ea, peste ea am trecut un pic mai greu. Chiar le-am și reproșat de câte ori m-am întâlnit cu cei care erau responsabili pe acest domeniu că ar fi trebuit să facă ceva mai mult. Chiar așa a fost o prezență a premierului Ludovic Orban în Parlament, un fel de audiere, de dialog. Ce s-a desprins din acea... N-am fost acolo pentru că dialogul a fost cu membrii Camerei Deputaților, așa cum știți probabil, eu sunt în Senat, dar mă uitam că astăzi am avut moțiunea simplă pentru ministrul de interne și aici m-aș fi așteptat să spună, da, domnule, s-a greșit, trebuia să facem asta. Nu, din păcate, ceea ce era odată înțelegând acum 15 ani, să spunem, o dezbatere în Parlament pe o moțiune, era un prilej de a aduce în discuție problemele și de a aduce și soluții de rezolvare a lor. Nu mai constat acest lucru. Multe din păcate, cuvinte grele la adresa adversarilor politici. Exact, și pleacă fiecare cu ce a venit eventual, fără să înțeleagă că i s-a transmis un mesaj, că ceva n-a fost în ordine, ceva trebuie corectat. Astăzi, de exemplu, unul dintre reproșuri care i s-au făcut domnului ministru Velea s-a legat și de faptul că a împărțit oamenii pe vârste. Ori, realitatea ne-a arătat că nu oamenii, nu vârsta a contat atât de mult, ci a contat, să spunem, patologia legată de starea de sănătate existentă anterioară. Și am văzut că diabeticii au fost într-o mare suferință, cei cu boli cardiovasculare, chiar obezitatea a constituit, să spunem, o preferință pentru virus, cu ghilimelele de rigoare. Și de aceea eu cred că poate aici ar fi trebuit autoritățile sanitare să încerce să securizeze pe cei care erau cu patologii cunoscute și împărțirea aceasta să nu fie legată de vârstă, ci de patologii. Poate că ne-ar fi ajutat mai mult și numărul celor care înregistrăm în fiecare zi la capitolul decedați, trist, foarte trist, ar fi fost poate mai mic. În ce măsură dumneavoastră ați fost un decident politic important? Ați fost în guvern, aveți perspectiva din interior. În ce măsură o țară, vă întreb și din perspectiva cetățeanului care încearcă să înțeleagă, în ce măsură o țară este cumva obligată, constrânsă să se alinieze la politicile pe care le ia toată lumea și în ce măsură ai o libertate de decizie să faci puțin diferit, nu știu, mai bine, mai rău, dar să încerci o abordare personală, nu să copiezi la Indigo ce au făcut alte state. Să tratăm diferențiat. Noi suntem, România e membru în Uniunea Europeană. Avem niște angajamente. Am acceptat prin tratatul de aderare ca legislația europeană să fie aprobată cu prioritate față de legislația, să aibă prima importanță, să spunem. Ca urmare, tot ce înseamnă directive europene, noi trebuie să le respectăm pentru că este un angajament prin tratatul de aderare și cred că trebuie să fim oameni serioși. Ce am spus,
să respectăm, pentru că de multe ori am plătit în istorie pentru această întoarcere față de cuvântul pe care ni l-am dat. Deci din punct de vedere al legislației, fără îndoială, aici stăm, ce ne-am angajat că trebuie să respectăm, trebuie să respectăm. Și în ceea ce privește angajamentele noastre internaționale față de organizații internaționale, cum este tratatul cu NATO. Iarăși e o chestiune tabu, ne-am angajat, Parlamentul României din acel moment a aprobat tratatul de aderare și acolo nu avem ce discuta. Ceea ce cred eu că trebuie să facem este să ne folosim în mai mare măsură potențialul creativ pe care îl are nația română și faptul că noi trebuie să și gândim personalizând puțin politica pe ceea ce reprezintă specificul, tradițiile, cultura țării noastre. Aici reproșez eu când împrumutăm fără să fim obligați de tratate sau de acorduri internaționale și când le luăm așa fără să le digerăm. Noi nici nu avem mari aglomerări urbane cum sunt alte orașe de zeci de milioane în unele state. Este Bucureștiu cu 3 milioane, 3 milioane sau cât restul sunt orașe mici, localități mici, poate să funcționeze sau să nu funcționeze. Categoric, da. Și de aceea, vedeți că noi și în educație, că mi-ați ridicat mingea la fileu cu acest subiect, vorbim de nevoia de a personaliza educația. Adică de a încerca să facem lecția să fie potrivită clasei respective. Și dacă o putem duce la fiecare elev, este ideal. E, și aici eu cred că și în politică este un domeniu în care tradițiile și cultura fiecărui neam contează foarte mult. Și eu cred că ceea ce producem în politică, din punct de vedere legislativ, din punct de vedere normativ, din punct de vedere decizional, trebuie să țină seama de aceste elemente esențiale. Nimeni n-a renunțat la tradițiile și la cultura în care s-a dezvoltat țara respectivă. PSD a pierdut guvernarea în urmă cu 6 luni aproximativ. Chiar mai mult. S-a schimbat guvernul. Ce apreciați că a adus bun și rău noua guvernare? Dacă ar fi să faceți dumneavoastră bilanțul pe care l-a făcut domnul Orban prin ochii dumneavoastră, unde vedeți plusuri și minusuri ale acestui guvern? Bine, e greu de comparat cu o perioadă anterioară în care n-am avut de-a face cu pandemia. Ce mi-aș fi dorit eu în această perioadă complicată, trebuie să recunoaștem, și dificilă, pentru că nu vedeam nici orizontul de timp în care putem să revenim la normalitate, să spunem, ceea ce nu vedem nici acum, și n-am văzut nici măsurile care să asigure suportul menținerii potențialului de a merge mai departe la încheierea acestei pandemii. Aici poate că aveam așteptări mai mari de la cei care guvernează acum. Nu știu să compar ce ar fi făcut PSD-ul în situații similare. Ce aș fi spus eu ar fi trebuit să scoatem în față în mai mare măsură profesioniștii în fiecare domeniu, pentru că fiecare domeniu a suferit în perioada aceasta și atunci profesioniștii aveau șansa mai mare să aducă, să scoată în față elementele de acțiune și de decizie care ar fi putut să producă pierderi mai mici, să spunem. Și cred că dialogul ar fi trebuit să nu că să nu fie închis, așa cum de multe ori am constatat, dar dialogul ar fi trebuit să fie deschis permanent, pentru că o perioadă așa de grea se trece mai ușor atunci când dialoguez cu cei care se află, pentru că eu nu cred că a trecut cineva ușor prin această situație. Am vorbit cu mulți copii care au stat acasă și care ar trebui să fie la școală. Vorbesc de copiii de școală primară, gimnazială, liceală. Am vorbit cu studenții mei. Nici unei categorii dintre cei care studiază, să spunem așa, nu le-a fost ușor. Știu din prisma poziției de profesor. O să vă povestesc poate mai târziu ce am încercat să, eu ca persoană să fac, să minimalizez pierderile. Dar oricum nu este același lucru cu explicația, cu transferul acesta de cunoaștere față în față. Deci nu credeți într-un model pe termen lung a învățământului la distanță? Nu cred în un model care să înlocuiască modelul față în față. Pentru că am să vă spun de asemenea din experiența mea personală. Mă uitam în sala de
curs în ochii studenților și știam dacă explicația mea a fost suficient de clară, dar trebuie să găsesc alt exemplu, dacă trebuie să reiau în așa fel încât să aduc clarificări suplimentare. Sigur, în fața ecranului întrebam, dragii mei, ați înțeles? Vă este suficient de clar? Mai vreți să... De cele mai multe ori răspunsul era, da, am înțeles, dar rămânea în sufletul meu o îndoială, că s-ar putea ca răspuns... O să ilustrez cu o glumă, că mi-a povestit cineva o scenă în care la televizor sau pe internet era o tânără care era de profesoare de fitness și făcea acele demonstrații. Acum faceți așa... Și profesorii de educație fizică au făcut așa, să știți. Adică arăta deoparte profesorul, se agita, mobiliza participanții, de partea cealaltă o doamnă care stătea pe canapea cu o pungă mare de chipsuri și mânca cu poftă și așa. Adică nu știi niciodată ce se întâmplă prin ecran de partea cealaltă, nu e același lucru cu a fi în sală. Categoric, vă spun că am trecut prin niște etape, imediat ce s-au suspendat cursurile, fără îndoială că gândul meu a fost cum să rezolv problema să-mi susțin cursurile în continuare. Nu știam când se termină pandemia, dacă putem să sfârșim semestru față în față sau dacă vom da și examen, așa cum se întâmplă acum online. Și atunci, prima mea idee a fost să înregistrez în format video cursurile. Ca urmare, explicam în fața webcam-ului lecția și sigur că acea lecție o puneam în format video pe o platformă pe care o aveam cu speranța că studenții o iau de acolo și urmăresc singuri. N-am fost foarte mulțumită de această variantă, fără îndoială era formatul scris al cursului pus pe această platformă și atunci echipa noastră, că dacă la Politehnică nu, atunci fără îndoială întrebarea este unde, echipa noastră de profesori de la informatică au găsit formula să susținem cursurile pe platforma Teams, o platformă absolut admirabilă, în care cream grupurile de studenți, deci ca urmare și urmăream dacă intră la curs, știam câți intră la curs, câți pleacă din curs, dacă eventual era cazul să spunem că pleacă și în plus, sigur că foloseam cursorul fie pentru desenul direct pe ecranul computerului, fie aveam o tablă de 1,5 m x 1,5 m în care făceam desenul, întorceam laptopul cu camera către tablă și încercam să, așa cum vă spuneam, să minimizez pierderile. Ieri am avut și un exemplu cu care nu m-am mai confruntat niciodată în activitatea mea didactică și anume un examen pe care l-am susținut tot pe această platformă Teams. A început la ora 9, s-a terminat la ora 6, am avut o grupă de 26 de studenți, au venit doar 20 la examen, deci a durat destul de mult, pentru că aștept să intre fiecare student. Deci e 1 la 1. E 1 la 1 video, că la examen putem să și ei pot să deschidă video și sigur să ne și vedem și să urmăresc dacă își caută în foi sau dacă știu să răspundă la întrebarea pe care le-am pus-o. Deci un examen care a durat mai mult și ei au fost mai stresați. La sfârșitul examenului am avut o discuție de vreo 15 minute cu ei încercând eu să aflu cum li s-a părut, dacă a fost ceea ce așteptau ei să fie examenul sau nu. Sigur, răspunsul este că în condițiile date nu se putea altfel, dar nu este o soluție purtujur, să spunem așa. Pentru ce s-a făcut pe învățământ și putem să luăm pe diverse categorii școlare, cum considerați dumneavoastră, unde suntem acum? Adică care sunt principalele decizii care s-au luat? Ce este cu semn de întrebare? Care sunt decizii neinspirate din perspectiva noastră, care ar fi sugestiile noastre? Da. Păi, în primul rând aș vrea să facem o distinție foarte clară între învățământul universitar și învățământul preuniversitar. De ce fac această distinție? Pentru că universitățile deja de mai bine de 20 de ani, cred că de vreo 25 de ani, au autonomie. Autonomia aceasta ce le-a permis să își poată decide soarta. Deci dreptul la decizie și decizia care să și rezolve problemele cu care se confruntă. Asta a ajutat enorm universitățile. Și în plus accesul la tehnologie. Accesul la tehnologie și puterea de a lua decizie, practic universitățile n-au avut nevoie de o legislație specială, doar ceea ce și am niște și făcut. Cursanți adulți. Da.
Exact. Au peste 18 ani. Exact, exact. Cu responsabilitate, da, pe ce au făcut. Ce am făcut noi a fost să creăm cadrul legal, pentru că legea învățământului nu prevedea și posibilitatea susținerii online a cursurilor și a evaluărilor. Deci universitățile, cele care au vrut și cele care au fost foarte serioase, cred că și-au minimizat pierderile. Și sunt convinsă, fără să am acum o statistică foarte clară, sunt convinsă că toate au făcut acest lucru, pentru că până la urmă trebuia să finalizeze semestru cumva și nici unei universități, nici o universitate nu-și permite să semneze o diplomă fără acoperire. Deci aici lucrurile au stat foarte clare. Universitățile repede și-au făcut metodologii care să-și adapteze regulile la acest sistem online, metodologii de predare, metodologii de evaluare, metodologii de raportare a activității, pentru că la toate lucrurile ne-am gândit. Noi ne-am primit salariu în această perioadă. Trebuia să justificăm de ce am primit salariu și să argumentăm cu dovezi că am înregistrat pe online lecția pe care am ținut-o sau cu suportul de curs de pe platforma de tip Moodle, că salariul acela îl merităm, sau cu activitatea de cercetare, pentru că nici activitatea de cercetare nu a încetat. Deci s-au făcut metodologii, inclusiv de admitere, acum suntem în pragul de a finaliza metodologia de admitere, deci practic universitățile cred că au dat dovada funcționării acestui principiu excepțional autonomie. Ce înseamnă admiterea acum? Dați-ne câteva elemente concrete ca să înțelegem. Păi admiterea, știți că ea este, există o precondiție în legea învățământului, poți să intri într-o facultate dacă ai diploma de bacalaureat. Ca urmare, aici universitățile au încercat să găsească două formule, o formulă în care să organizeze o preadmitere pe baza rezultatelor la disciplinele de interes pentru profilul respectiv, de exemplu la Politehnică ne interesează matematica, fizica, chimia, economia, dar la științe socio-umane sigur că altele sunt în disciplinele. Aceasta este preadmiterea și după promovarea examenului de bacalaureat, pe baza rezultatelor să poată fi admiși pe listă conform rezultatelor proprii, deci potrivit mediilor, cu o ierarhie dată de medii, fără să trecem de la... Adică respectăm securitatea mediei și rezultatelor profesionale pe care le au elevii. Există însă și universități, cum este Universitatea de Medicină, care ar dori să dea examen în sălile de curs. Am înțeles din partea rectorului că există această posibilitate să se împrăștie în mai multe amfiteatre, în mai multe universități, cu câte 10-15, cu distanțarea socială necesară, și să poată susține examen de admitere sau chiar pe arena națională. Am înțeles că și formula aceasta este luată în calcul. La Politehnică n-am mers pe această variantă pentru că n-am avut curajul să strângem 10-15 mii de candidați, înseamnă o mulțime foarte importantă și riscurile sunt fără îndoială foarte mari și am considerat că mai bine anul acesta să protejăm absolvenții de liceu care devin studenții noștri, dar în egală măsură să-i protejăm și pe profesori și să nu mergem pe formula față-înfață sau în sălile de curs. Vom vedea dacă aceste lucruri dau rezultate. Regulamentul pe care noi l-am făcut este suficient de exact, că de aceea suntem Politehnică până la urmă, să nu lăsăm niciun fel de fisuri în așa fel încât să nu intre după meritele profesionale pe care le-au obținut în clasele a 9, a 10 și a 11. Clasa 12 este ciuntită, practic, și atunci ce era greu. Ce se întâmplă cu cei de clasa 12 și cu bacalaureatul? Că aici sunt acum, mai multe... Aș vrea, înainte de a vorbi de bacalaureat, să-mi permiteți să... Am vorbit de învățământul universitar, cum a trecut prin perioada aceasta, să vorbesc și puțin de învățământul preuniversitar. Nu există autonomie dată școlilor și cred că aceasta trebuie să fie prima măsură pe care trebuie să o luăm printr-o legislație adecvată și să încercăm să transferăm autonomia și spre școli. Sigur, cu menținerea unor elemente unitare, cum ar fi curriculumul, nu putem să facem în fiecare școală alt curriculum, dar să dăm autonomie în limite bine stabilite și școlilor. Pentru că
Ministerul n-a reacționat decât după o lună și jumătate, deci o lună jumătate profesorii au fost într-o totală bulversare, n-au știut ce să facă cei mai mulți dintre ei. Unii au încercat să găsească formule online și să știți că sunt școli acolo unde și directorii au avut determinarea să găsească formule, s-au ținut lecțiile potrivit orarului din școală pentru clasa respectivă, a intrat profesorul pe Zoom sau pe Classroom sau pe o altă platformă și și-au ținut lecțiile. În general s-au ținut mult mai puține ore decât cele prevăzute în programul școlar. Vorbesc chiar și pentru școlile care au ținut cât de cât dialogul prezent, dialogul cu profesorul și dialogul profesor-elev. Sunt însă școli care n-au avut acces la tehnologie, sunt familii care n-au avut acces la tehnologie, n-au avut un telefon, n-au avut un calculator sau au avut o tabletă și în familie sau un telefon și în familie sunt 3-4 copii și toți sunt școlari și toți ar fi putut să intre. Ca urmare, această perioadă pentru învățământul preuniversitar a produs mai multe pagube decât pentru învățământul preuniversitar. N-au existat nici mijloace și nici determinarea de a stabili foarte repede niște reguli în așa fel încât să se poată micșora decalajele între cei cu acces și cei fără acces la tehnologie. Eu chiar după circa o săptămână, două, când am văzut că nu apare nimic, am scris pe Facebook-ul meu ce aș fi făcut eu în situația în care școala n-ar fi avut acces la tehnologie, sfătuindu-i și pe cei care au acces să înregistreze lecțiile, pentru că reprezentau o dovadă că și-au susținut lecțiile respective, dar cei care nu au avut acces ar fi putut să scrie explicațiile fiecărei lecții și pe o cale sau alta să le trimite la secretariatul școlii. Secretariatele au funcționat în această perioadă, toate școlile au un sistem de multiplicare, ar fi putut să se multiplice aceste foi cu microbuzul școlar, pentru că vorbim în special de școlile din mediul rural, local, da? Da, sau cu ajutorul părinților puteau să treacă pe la școală și să nu rupem complet, să nu detașăm complet copilul de școală. Ca urmare, din acest decalaj extraordinar care a apărut totuși în 3 luni de zile în care copilul s-a rupt de școală, îngrijorarea mea se îndreaptă... Și urmează vara încă 3? Da, sau exact. O să vedeți ce greu va fi să facem revenirea la școală. Îngrijorarea mea se îndreaptă acum către examenele cu ajutorul cărora se finalizează ciclurile. Examenul de evaluare națională de la clasa 8-a, care este decident prin media pe care elevul o ia pentru admiterea în liceu sau în școala profesională sau profesională duală. Și, sigur, pentru absolvenții de liceu, care își decis soarta. S-a decis că se va organiza și examenul de evaluare națională și examenul de bacalaureat. Această decizie pe care a luat-o Ministerul de dată recentă, aproximativ de o săptămână, a produs destul de multe nemulțumiri, pentru că ar fi trebuit să vină Ministerul cu niște detalii. Adică, ce aș fi făcut? Eu vă spun cu experiență, nu vă spun că uitându-mă cu mânie că nu mai sunt acolo, nu sunt genul ăsta. Dar aș fi rugat directorii școlilor să facă o evaluare în fiecare școală. În ce măsură este posibil să asigurăm distanțarea socială pentru cei aproape 180.000 de elevi din clasa a 8-a. Ce facem cu cei care nu pot să, școlile nu pot să asigure această distanțare socială? Îi împrăștiem în alte școli? Cât de departe sunt școlile? Cu ce asigurăm transportul? Cum asigurăm securitatea și în timpul și în timpul lucrărilor scrise, dar și sigur în timpul transportului? Pentru că sunt copii care vin de la câțiva zeci de kilometri la liceu sau chiar la gimnaziu. Ca urmare, neprezentând aceste detalii, și elevii, dar și părinților, mai ales părinților, au dezvoltat foarte multe îngrijorări și reacții legate de neprezentarea la cursurile care ar fi trebuit să asigure recapitularea, pentru că mai e un aspect pe care vreau să îl dezvolt și anume, vedeți dumneavoastră, dacă eu aș da examen cu studenții mei la jumătatea semestrului, rezultatele ar fi mult mai proaste decât la sfârșitul semestrului, deși materia este mult mai multă. De ce? Pentru că la jumătatea semestrului nu sunt pregătiți
n-au atitudinea asta de student care se prezintă la examen, care își mobilizează toate resursele să se prezinte foarte bine și să promoveze examenul. Copilul e detașat, de 3 luni de zile stă acasă, ca urmare, intrarea în atmosfera de școală și de examen este una care necesită timp. Foarte mulți părinți am înțeles că nu-și lasă copiii la lecțiile acestea recapitulative și aceste lecții n-au avut foarte multe explicații, deci aici suntem, din păcate. Și o spun cu tristețe, pentru că am văzut și reacțiile, în mod deosebit reacțiile elevilor de clasa 12-a și sigur, urmărindu-le postările... Există niște, cumva, niște presiuni, înțeleg, în spațiu public și în ideea să nu se mai țină bacalaureatul. Sunteți în favoarea sau împotriva acestui trend? Mă uit la, și eu la ce au făcut alții. De exemplu, Franța. Franța dă bacalaureat din timpul lui Napoleon. Napoleon a înființat ceea ce s-au numit Le Grand École și de acolo încoace bacalaureatul a fost o constantă. În forme diferite, cu diferite tipuri de bacalaureat, au vreo 4 tipuri de bacalaureat, dacă nu mă înșel. A renunțat la acest bacalaureat și a considerat... le oferă diplomă celor care sunt absolvenți de clasa a 12-a, au considerat mediile disciplinelor pentru care elevii aceia ar fi optat în examenul de bacalaureat. Ce au ei și nu avem noi? Și cred că și acest lucru trebuie să-l facem. Au o clasificare a liceelor și din liceele de top, media la bacalaureat vine întreagă, ca să zic așa. Are 9 la liceu, îi se consideră nota 9. Din liceele care intră pe alte locuri în această clasificare, nota este amplificată cu un coeficient subunitar. Are 9, îi se consideră 0,8 din 9, ca urmare adică nota este. Adică sunt liceele stare. Cotate într-un anumit fel. Exact. Clasificate liceele și în funcție de poziția din clasament. Și atunci nu pui o notă nouă de la Văscăuți cu o notă nouă de la un liceu de elită. Da. Acum, și aici este o discuție, București. Pentru că foarte mulți spun, domnule, profesorii dau note, le scot din buzunare. Eu nu cred că fiecare profesor ține și la meseria lui. Nu poți să te faci de râs dând o notă de 9 când copilul acela n-a știut de 9. Pentru că ceea ce faci tu se transferă, ai creat un precedent, se transferă generația următoare și ca urmare mingea se rostogolește, ca un bulgăre de zăpadă. Am văzut niște știri referitoare la faptul că în spatele acestor idei de a nu se face bacalaureat ar fi și că ar fi o formă mai ușoară de acces în unele universități private. Poate sta în picioare acest argument? În mod categoric nu, pentru că dacă este să ne uităm la ce s-a întâmplat în anii anteriori, această formă, dacă s-ar merge pe ea sau s-ar fi mers, n-ar fi trebuit să cuprindă elevii promoțiilor anterioare. Ar fi trebuit să fie strict pentru absolvenții de anul acesta, pentru că ei au trecut prin situația aceasta de pandemie care, să spunem așa, i-a afectat și psihic și din punct de vedere al învățării, al acumulărilor în cunoștințe. Deci dacă de cunoștințe. Să creze o fereastră pentru toți cei care nu au trecut bacalaureatul să poată intra în facultate. Da, nu cred că lucrul acesta ar fi potrivit, iar nu poți să-i primești fără bacalaureat, dar ar fi trebuit să li se recunoască, să luăm modelul francez, da? Să le recunoaștem, să le dăm o diplomă de bacalaureat, dar după mediile pe care le aveau la disciplinele pentru care ar fi optat. Că și la noi, cei care merg pe socio-umane dau alt examen de bacalaureat cu un alt conținut decât cei care merg pe științe exacte, spre exemplu. O să vă mai aduc în atenție un subiect, pentru că a fost o zonă din învățământ care a fost foarte lovită, așa din câteva feedback-uri pe care le-am luat, să spun. Învățământul privat, mai ales școlile private, acestea pentru clasele mici, grădinițe private și așa mai departe, care s-au închis. Pe de altă parte, nici n-au primit din partea statului forme de susținere consistente și multe dintre ele sunt în situația să închidă de tot. Eu cred că din toamnă lucrurile acestea ar putea să revină, să spunem, într-un normal. Dar să știți că sunt școli pentru private. Pentru că 6 luni de zile în care să susții niște costuri și să nu produci nimic, pentru unii
Înseamnă închiderea categoric, afacerii. Dar eu cred că aici trebuie să ținem seama că școlile private acreditate primesc finanțarea de bază de la stat. Ce înseamnă asta? Înseamnă că salariile profesorilor sunt asigurate din această finanțare, care se numește finanțare de bază. Profesorii nu au fost în concediu. Profesorii n-ar fi trebuit să stea acasă. Au făcut lecții și să știți că sunt foarte multe școli din mediul privat care s-au agitat să aibă infrastructura necesară și să-și țină lecțiile inclusiv pentru grădinițe. Am văzut, mi-a trimis o educatoare dintr-o comună, un site pe care își ține lecția cu grupa mare avea ore. Vă spun că m-a impresionat cum găsise formula să susțină orele din grădinița, pentru grădinița unde era educatoare. Deci aici conta foarte mult și strădania profesorului. Eu nu am informații că în școlile private ar fi fost, să spunem, mai rău din punct de vedere al dialogului cu elevii decât în școlile de stat. Cred că aici putem să mergem. Ceea ce trebuie să facem noi este să asigurăm infrastructura necesară. Și am avut o discuție acum 2 săptămâni, am invitat-o la Comisia de Învățământ Online pe doamna ministru și am discutat în minister. Sunt 2 proiecte care vizează digitalizarea sistemului de învățământ, sunt aprobate pe fonduri europene din luna septembrie și n-au pornit. Aici cred că trebuie să grăbim puțin. Și ce ar facilita aceste lucruri? Unul dintre ele asigura o platformă de resurse educaționale. Adică de pe orice telefon sau de pe o tabletă, elevul putea să-și ia lecția de acolo și sigur să ia teme, să dialogueze cu profesorul. Ajungem din nou la cei care au acces la mijloacele tehnologice. Dar avea și resurse financiare pentru a asigura cu tablete copiii și asta a fost regretul că proiectele n-au început. Iar al doilea proiect digitaliza administrarea sistemului de învățământ, ceea ce este la fel de important, pentru că practic scoatem presiunea de pe profesori care trebuie să prezinte documente, care să facă rapoarte, scăpam de toate aceste lucruri și să spunem, dădeam libertatea profesorului să se ocupe doar de relația cu elevii. De ce există atât de multă birocrație și hârtii? Am sentimentul, din ce văd ca feedback prin societate, că și în învățământ, ca și la medici, o mare parte din timp și profesorii și medicii se ocupă cu diverse hărțogării în loc să-și facă treaba principală cu pacienții sau cu elevii. Nu se pot elimina o parte din... Cred că de mulți ani de zile, cred că sunt cel puțin 15, poate chiar 20 de ani, există, de exemplu, ca să dau un singur exemplu, niște structuri care fac evaluarea învățământului, evaluarea pentru autorizare provizorie sau pentru acreditare. Documentele care s-au dezvoltat în timp au adăugat tot timpul, n-au scos. Ca urmare să-ți acreditezi, să-ți autorizezi un program sau un profil de învățământ preuniversitar sau de învățământ universitar, îți faci un bibliograf de documente. Toate aceste documente, dacă școala are o infrastructură, ar trebui puse pe site și n-ar trebui, iar ARACIS-ul sau ARACIP-ul, cele două instituții care asigură acreditarea, n-ar trebui să deranjeze nici școala, nici universitatea, ar trebui să ducă, să și le ia de acolo, să verifice, eventual să facă o vizită și să încheie operația aceasta de evaluare periodică sau de acreditare. Din păcate, cred că și lipsa de încredere, asta este un lucru absolut îngrozitor, lipsa de încredere i-a pus și pe decidenți, dar și pe cei executanți, să spunem, să tot se încarce cu dovezi, trebuie să aducem dovadă. Perspectiva unor profesori este, dumne, sunt tratat ca un infractor, dacă eu zic că mi-am făcut treaba, adevărat. De ce mă pui să fac 1000 de hârtii că am făcut treaba? Eventual vino și demonstrează că n-am făcut-o dacă n-am făcut-o, dar nu mă pune să fac 1000 de hârtii pentru ce am făcut. Da, așa este, e adevărat și cred că trebuie să reconstruim puțin încrederea unora în ceilalți. Ieșim puțin din sistemul de învățământ, ne întoarcem în zona politică. Ce impact estimați la nivelul partidului, estimați dumneavoastră, că are această criză în societate?
Unde o vedeți, nu știu, estimați o moțiune de cenzură pe care PSD o va iniția la un moment dat sau nu? Până acum PSD a votat stare de urgență, stare de alertă. Știți, PSD-ul are majoritatea în Parlament, cum de foarte multe ori aud și cum este de altfel adevărat. Ca urmare, votând aceste documente din timpul, din perioada de pandemie, PSD-ul cred că a dovedit responsabilitate față de starea de urgență sau de necesitate. Deci nu a avut o abordare politică. Nu a fost o abordare politică, absolut deloc. Dar în același timp, și eu cred că o să cer colegilor să încercăm să punem documentele cumva față în față. Ce a trimis guvernul la Parlament și ce a scos Parlamentul după ce a analizat fiecare din aceste documente. Parlamentul, cu majoritatea pe care o are, a încercat, cum am încercat noi în învățământ, să minimizeze pagubele, pentru că oricum perioada a produs o pagubă uriașă și sigur că toată economia mondială este cutremurată în această perioadă. Și de aceea eu aș vrea ca cei care vor citi aceste documente, sper să-i convin pe colegi să le facem în oglindă documentul pe care l-a trimis guvernul și așa cum l-am trimis noi spre Cotroceni pentru promulgare, să analizeze și să constate că în situația dată PSD-ul și-a asumat, adică, o responsabilitate uriașă. Adică să vadă cetățeanul că n-a semnat ca primarul. Exact, și n-am stat cu mâinile încrucișate și nici n-am făcut jocurile nimănui. Ne-am gândit la ceea ce este nevoie pentru țară și pentru oamenii din această țară. Și o să vedeți că nu exagerez cu nimic când fac această afirmație. Ceea ce este amar pentru mine, pentru că am văzut din toate zilele acestea, de când ne-am întors în Parlament, să spunem, unii dintre noi și fizic, este că n-a dispărut această confruntare, care, această competiție politică care merge până la confruntare. Și asta este un lucru pe care, sincer, vă mărturisesc că nu-l agrez și îl regret efectiv. Mă refer la anumite jigniri care Exact. Că poți să spui un lucru, poți să spui părerea. N-am trebuit să adaug și invectivele aferente la adresa unui coleg sau a unei colege fără să fie cazul și fără să obții nimic decât accentuarea prăpastiei dintre grupuri, dintre partide și așa mai departe și până la urmă și din populație, că asta se transferă și spre mediul social, să știți. Din datele pe care dumneavoastră le aveți intern, această perioadă a ridicat sau a coborât PSD în preferințele electorale? Cum simțiți pulsul? Eu nu știu, că în perioada aceasta e foarte greu să te uiți în sondaje și să vezi exact ca la o balanță analitică, adică să măsori exact. Dar mi-aș fi dorit ca PSD-ul să crească mai mult. Poate că am vorbit prea puțin de lucrurile acestea care s-au întâmplat și de care vorbeam eu. Poate că ar fi trebuit să fim mai, să sancționăm în mai mare măsură puterea, pentru că opoziția este menirea ei și misiunea ei, asta trebuie să facă, să sancționeze actele care intră în derapaj ale puterii. Poate că ar fi trebuit să mergem mai mult către oameni și să explicăm mai mult, să vorbim mai mult. De ce n-am făcut-o? Pe de o parte că n-a fost posibil dialogul acesta fizic, face-to-face, să spunem, dar pe de altă parte nici mijloacele prin care noi comunicam cu oamenii, cum sunt posturile de televiziune, și ele s-au axat pe... aproape exclusiv pe această problemă, exact, de sănătate. Exact, exact. Dar sper că ieșim din această perioadă încet, încet. M-ați întrebat de moțiune. Eu cred că nici pe perioada stării de alertă nu este cazul să fie depusă moțiune de cenzură. Dar nu este un impediment formal. E doar o chestiune de opțiune. Adică se poate depune în teorie. Haideți să ne uităm, trebuie să asigurăm distanțarea socială, ne obligă legea pentru situația de alertă. Dacă vin toți parlamentarii, nu mai putem să păstrăm această distanțare socială. Dacă facem, asta este, înseamnă moțiunea, grupurile reunite, adică camerele reunite și Camera Deputaților, Senatul se adună în același loc. Este practic imposibil să respectăm criteriile prevăzute din lege și atunci e greu să stabilește acum o moțiune de cenzură, să o dezbați. Acum, uitam și astăzi, a fost moțiune de cenzură, am fost, cred că, mai puțin de jumătate în fizic, în aula Parlamentului, pentru că
au venit cei din București, cei care erau în circumscripțiile apropiate Bucureștiului, alții n-au nici cu ce să ajungă, s-au suspendat cursele aeriene, complicat un pic. Vă mulțumesc foarte mult, doamna senator, am ajuns la finalul acestei ediții, vă mulțumesc pentru prezență, vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, pentru că ne-ați urmărit, vă invit să rămâneți alături de programele Canal 33, revenind după o scurtă pauză publicitară.